Salutare! Bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să reacționez la FNAF, noul FNAF, da. M-am blocat, sunt un prost care nu știe să vorbească. Da, o să reacționez la noul FNAF, pentru că am văzut mulți care au reacționat la noul FNAF și am văzut reacții destul de mari. Așa, bun. Și m-am gândit să reacționez și eu, pentru că este un joc și eu mă ocup cu gaming-ul, am zis să reacționez și eu. Și dacă vă place acest video, nu uitați să lăsați un like și un subscribe dacă mai vreți să fac videouri de genul ăsta în care reacționez la trailere și de-astea, update-uri la Fortnite și de-astea. Și hai să-i trecem la video. Bun. Sper că se... Uite-mă pe mine, ce tare. Gregory, Bun. your friends are worried about you. They're here with me. Stai, nu înțeleg. Unde? Gregory, I may have Îmi lost place că eu mă văd, adică eu n-am nicio treabă, eu. It won't happen again. It's been such a difficult day for all of us. Why don't you Pare ca un mall unde te-ai juca arcade. It won't happen again. Nu o să se întâmple iarăși. Și cine face așa? Nu-mi pasă de baterie. Gregory, be still. I think she's found us. Cred că ne-a găsit. Five Nights at Freddy's Security Breach. Păi, acum hai să-l analizăm. Pentru că nu l-am analizat deloc. Bun. Putem să punem și noi niște subtitrări? Subtitrări? Cred că am pus. Sau? De ce mă văd eu de fiecare dată? Nu-mi place să mă văd. Gregory, your Grigore. friends are worried about you. They're here with me. Please come out. Please come out. Bă, dar îmi place să Gregory, văd. I may have lost my temper, but it was just a What? glitch. What? Ce-i ăsta? Ce-i ăsta? Păi eu o să mă joc FNAF-ul ăsta la, să zicem, la 12 noapte o să fac pe mine. Ce-i ăsta de așa urât? Deci cred că o să fiu un animatronic. Am scăpat ceva pe jos. Cred că o să fie free roam jocul, pentru că văd chestii de-astea unde te-ai putea plimba și de-asta. Nu știu cum o să fie, dar sper să fie free roam. Chiar sper. Deci e un animatronic. Ăsta aproape sigur o să fie un animatronic care o să te sperie. Când ai un... It's been such a difficult day for all of us. Asta e un arcade, unde te juca gen arcade, așa, la calculatoare, de-astea, arcade, da. It won't happen again. Nu o să se întâmple la... Așa, din nou, gen, așa. Uite un Freddy de aur. Da, deci e un mall arcade de ăla. Gregory, be still. Bise. I think she's found us. Și cred că ne-a găsit și după aia, nu știu cine e ăsta. Nu știu cine-i ăla. Five Nights at... No more details to come. Oh. Și da. Și acum, ca să nu facem video ăsta așa scurt, o să ne mai jucăm un joc
Nu vă spun care. Aflați voi în câteva secunde. Să vedem ce joc e. Că nici eu nu m-am decis, dar nu vreau să las episodul așa scurt. Așa că, pa! Și după cum am decis eu, o să ne jucăm Among Us. Pentru că vreau să mă joc un FNAF, dar după aia mi-am dat seama că e 14 lei unul. Da, 14 lei era unul. Și mi-aș lua unul, că e 14 lei până urmă. Dar să vedem dacă se uită cineva la mine, că n-am mulți abonați. Să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să-mi iau un FNAF și să ne jucăm. Pentru că chiar aș lua. Online. Find game. Deci ăsta mă mir că speriat așa tare. Veți. De ce costă bani? Ce era aia? Să vedem, ne dă impostor sau... Și așa face. Oh! I-a dat impostor. Ce pot să zic? O să mă voteze toată lumea. Toată lumea o să mă voteze. Where? Da. M-a dat toată lumea. Ce prost pot să joc, mă. N-am strategii, o sunt prost, o să mă dea afară. O să mă dea afară. Să mă... Ce pot... Fac. Cât de prost puteam acolo să fiu. Ce-s așa prost? Ce mai chiu așa mic? Sigur ăla mic de la cum am jucat-o. Crewmate. Mama, cel mai simplu task ever. E frică. Trebuie să... Energy meeting. N-am văzut pe nimeni acum. O să scriu și eu cu engleza mea de căcat. O să scriu și eu completing. Nu mai scriu nimica. Green? Hai mă, cum green?
Ce? E o votare random. What? Cum o ghici pe mine? Că... Acum chiar ați văzut că sunt crewmate. Acu skip. Da, m-au votat pe mine oamenii, normal. Ce? Dacă mă dă afară. Bun. Păi de unde? E frică. Nu. Păi n-am făcut task-ul ăsta încă o dată. Aici pot să stau, că-s mulți. Să vă spun o șmecherie, când vă urmărește cineva și știți că e impostorul, dați report și... nu merge oricând. Dead body report. Să vedem pe chat. Eu o să dau skip pentru că deja vă votez random dacă nu știi cine e. Și cum sunt 12 minute de când filmez, nu știu. Asta e un mister și nimeni nu știe. Hai să vedem. Where? Dau skip vote. Dau și eu, where? Doar asta știu să scriu. Where? E spark. Ce? Nu înțeleg nimic ce zic ăștia că eu sunt român. Stai că fac ceva. Cineva român. Firar să fie. No one ejected. Leo, și mai suntem puțini. O dau pe modul single. Dacă văd pe cineva, fug. Da, fug. Fug, papa, cicele nu-ți fac nimica. Cum dacă poate să-și dea și oamenii ăștia seama că nu sunt. Frică! Mamă, ce ping are! Murim toți în... Să murim, murim. 1, 5, 3. Fugi. Dar cum câștigă pe ăștia? Că facem task-uri de 15 ani. Nu e nimeni aici. Bun. Bă, mie că stă unul în umbră. M-ar fi ăsta. Ceau. Aici, bun.
Bun, task-ul. Câte task-uri mai sunt? Fugi! Marș! Bac! Dead body report. Și eu nu văd nimic. A murit Bad. Bad ăla. Era lângă mine. E cineva român. Orange. Orange să fie, frate. Orange. Apă-n tu, man. Ce? Vorbesc pe română. Hit and sa. Nu înțeleg nimic. Ce? Black and blue. Black and blue. Trebuie să am grijă la white. Was not blue. Poți să... Deci am dat defeat. Lasă-mă în pace. I'm a noob. I can be bushes and I know. Custom. Intră cineva dacă e. Am avut 0 ping acolo. Prima dată când am avut 0 ping. Ultimul match, da, ultimul. Sau mai facem un că nu știu, parcă e cam lung episodul. Eu zic să-l sfârșim aici și mai postăm episoade, poate mâine, poate poi mâine, poate răspoi mâine, nu știu. Păi, cam atât a fost cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare.